Miros de rugină de lanț și o poezie închinată libertății tuturor jurnaliștilor. Viața noastră atât cât se poate, o păzesc temniceri deliranți, mirosim a cătușe încarnate, mirosim a rugină de lanț. Libertatea simțirilor treze e vândută în bâlciuri murdar, gardienii pun paranteze și o transformă treptat în coșmar. Pariem oricum pe oricine și când el face pasul în sus, prima oară pe noi ne reține și ne pune o gratie în plus. Care drepturi, puterea și banul? Doar atât s-a schimbat între timp, când chiar noi ne alegem tiranul, precum el ne omoară în schimb. Și miroase a oxid până în ceruri și la modă e muzica za, în cătușe se pun adevăruri, să învățăm umiliți a tăcea. Românie cu oasele frânte, Românie cu oameni de terci, surdomuții învață să cânte, cultivăm pe morminte ciuperci. Bal mascat în dezordinea tristă, într-o țară mai strâmtă ca ieri, niciun semn pozitiv nu există și femeile nasc temniceri. Democratic purtăm tirania, ca pe o haină la modă prin târg, struguri putrezi acoperă via și oțetul transpiră cu sârg. Dar mai mult și mai rău decât toate, noi, ca bieți cerșetori importanți, mirosim a cătușe încarnate, mirosim a rugină de lanț, o poezie scrisă pe 22 iunie, anul curent, de Adrian Păunescu. Îi mulțumesc încă o dată.